Bine, ne-am regăsit, dragi prieteni. Astăzi am vrut să fac un material special cu niște citate dintr-un interviu. Un interviu pe care domnul general Anton Rog, care este general SRI și este șeful Cyber Center România, un departament în cadrul SRI care se ocupă cu combaterea atacurilor cibernetice, atacurilor rusești, dezinformarea rusească și toate celelalte. Dar am zis că vă las linkul în comentarii și vă las pe voi să vă trageți concluziile. Eu totuși am două nelămuriri la acest interviu din vara anului trecut, deci de mult, cu mult timp înainte să se întâmple ce s-a întâmplat la alegerile prezidențiale din primul tur în România. Și anume, cum au trecut toate aceste atacuri cibernetice, toate aceste atacuri pe site-urile, că sunt o grămadă de site-uri, nu doar vorbim despre platforma TikTok, Facebook sau pe celelalte platforme social media, sunt și foarte multe site-uri pe care aceste, cum să le spun, entități rusești sau în sprijinul unei puteri străine, în sprijinul Rusiei, în sprijinul Kremlinului, fac propagandă în România de 10 ani cel puțin, din 2014, unele chiar înainte de invazia Rusiei asupra Crimeei. Și în acest interviu, domnul general Anton Rog spunea că au posibilitatea să închidă site-uri, să facă tot felul de manevre. Știu că au atras atenția, în mod special, autorităților române, că ne confruntăm cu un atac fără precedent din partea Rusiei și că autoritățile române, celelalte autorități române, n-au prea făcut mare lucru, adică parchetul, de exemplu, și nici clasa politică, hai să fim serioși. Dar totuși mă întreb, dacă avea posibilitatea să închidă, de ce n-a închis TikTok-ul din timp, de ce n-a închis site-urile, pentru că sunt o grămadă de site-uri și o grămadă de conturi pe site-uri care funcționează destul de nasol. Chiar și pe Facebook au început să migreze acum, în ultimul timp, toată această psihoză a lui Călin Georgescu, psihoza Georgescu, de salvatorul țării, patriotul, suveranistul, de fapt extremistul, legionarul, nazistul Călin Georgescu. Și îmi pun a doua întrebare, că deja a trecut mai bine de o lună de la primul tur, anulat, nu vedem nicio mișcare. Adică nu o vedem noi, poate există, dar nu s-a dat niciun comunicat din partea parchetului, ceea ce este destul de grav pentru mine. Și acest lucru dă apă la moară foarte multor, ca să zic așa, extremiști, că nu pot să-i numesc suveraniști. Suveraniști suntem cu toții în România, adică toți vrem o țară suverană, să nu fie în slujba unei puteri străine, așa cum această grupare de oameni, este această grupare de oameni în frunte cu Călin Georgescu, sunt mai mulți, a fost și șoșoacă pe la ambasada Rusiei, ăsta stă mai pitit, cum îl cheamă, Simion, stă mai pitit așa, dar și el abia așteaptă să dea raportul la Moscova. Și ne punem această întrebare legitimă, de ce până acum nu s-a întâmplat nimic, sau mă rog, nu am văzut noi, și acest lucru iar este grav, pentru că înseamnă că autoritățile române nu comunică cu populația și în timpul acesta crește valul extremist. Pe TikTok am văzut zilele trecute, ieri de fapt, cel mai intens, din nou, psihoza suveranistă, mă rog, de fapt sunt niște extremiști acolo. Mulți dintre ei nu-și dau seama, nu sunt cetățeni, nu sunt trădători ai statului, să ne înțelegem. Sunt oameni care nu înțeleg, de fapt, cu ce se mănâncă acest lucru și cum ar putea să scoată un om ca Călin Georgescu
România de pe axa europeană, de pe axa euroatlantică și cât de mult ne-ar costa să o luăm de la zero după 35 de ani, că tot asta ni se flutură. După 35 de ani vrem o schimbare. Bine, vrem o schimbare, dar nu vrem o schimbare în rău. Așa că vă rog și pe voi să dau un link în comentarii, vă rog și pe voi să urmăriți acest interviu cu domnul general Anton Rog. Mi se pare un tip foarte inteligent, dar, din nou spun, nu înțeleg cum au trecut toate aceste atacuri pe sub nasul lor și mi se pare și mai grav faptul că parchetul nu face nimic sau nu comunică. Dacă face, nu comunică cu cetățenii României, care sunt curioși de ce s-au anulat acele alegeri. Și suntem convinși, o bună parte dintre noi, că s-au anulat pe anumite argumente destul de puternice, dar vrem să știm despre ce este vorba. Bun, mergem mai departe, trecem la subiectele principale ale analizei noastre de astăzi. Care sunt țările pe care Rusia plănuia să le invadeze la începutul mandatului lui Putin, la începutul anilor 2000? 29 de dosare militare secrete rusești, cum își pregătește Rusia armatele pentru a ataca alte două state, cum își pregătea. Femeile au început să se alăture legiunii ucrainene din Polonia. Starlink este prezent într-o zonă de război, surpriza neașteptată pe care o purta o dronă rusească. Pe 31 decembrie 2024, cotidianul american Financial Times a dezvăluit că a pus mâna pe dosare secrete ale armatei rusești care datează de la începutul anilor 2000. În investigația recent publicată, Financial Times explică că a pus mâna pe 29 de documente militare secrete rusești care indică pregătirea unui război la granița de est. Majoritatea acestor dosare se referă la pregătirea ofițerilor, în special a forțelor armate ruse, care au primit o listă de ținte pentru un război cu Coreea de Sud, dar și cu Japonia. De asemenea, a pregătit mai multe scenarii de bombardament. Care ar fi fost primele ținte? Potrivit Financial Times, primele ținte ale Rusiei ar fi fost comandamentul armatelor ambelor țări, bazele aeriene, instalațiile navale și echipamentele radar. O prezentare de instruire a ofițerilor din 2013 sau 2014 se referă la un atac ipotetic asupra unei baze japoneze numită Okoshirito, situată pe o insulă din largul coastei. Aceasta ar urma să fie realizat cu 12 rachete de croazieră KH-101, aceleași rachete folosite pentru a bombarda un spital pediatric din Kiev de vara trecută, vă amintiți foarte bine. Infrastructurile civile, uzinile chimice din Coreea de Sud, tunelul Ganmon, care leagă insulele japoneze Honshu și Kyushu, complexul nuclear Tokai, tot din Japonia, au zis complexul nuclear. Se numără, toate aceste ținte se numără printre potențialele ținte enumerate de către Rusia. Financial Times mai subliniază că documentele secrete care datează între 2008 și 2014 rămân relevante pentru strategia actuală a Rusiei și, după cum a raportat cotidianul elvețian Le Temps, toate au fost supuse examinării de către experții ziarului. Potrivit lui William Alberg de la Centrul Stimson pentru Securitate Internațională, aceste dosare sunt dovadă că teatrele de război europene și asiatice sunt legate direct și indisolubil. Pentru William Alberg, astfel de documente reflectă percepția Moscovei asupra amenințării reprezentate de către aliații occidentali din Asia. Acesta spune că dacă Rusia ar ataca Estonia din senin, ar trebui să lovească și forțele americane și pe cele care le susțin în Japonia și Coreea. Ziua 1053 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 11 ianuarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la 806.500 de militari.
În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1570 de militari, 10 tancuri, 18 vehicule blindate de luptă, 28 de piese de artilerie și un sistem de apărare antiaeriană. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În Polonia, un al doilea grup de ucraineni a început să se antreneze ca parte a legiunii ucrainene. Pentru prima dată, femeile s-au alăturat și ele acestei legiuni. Potrivit Ministerului Apărării, cei mai mulți dintre noi voluntari ai legiunii ucrainene locuiesc în Polonia, dar există și cetățeni ai Ucrainei din Danemarca, Cehia, Germania, Lituania și alte țări europene. Ministerul Apărării a remarcat că centrul de recrutare al legiunii ucrainene a primit deja aproximativ 1300 de cereri pentru serviciu militar. După cum a spus ministrul Apărării, după semnarea contractelor, un grup de voluntari s-a deplasat la unul dintre centrele de pregătire al forțelor armate ale Poloniei. Instruirea se va desfășura sub conducerea instructorilor polonezi care folosesc arme moderne occidentale, arme ale țărilor NATO. La mijlocul lunii noiembrie s-a raportat că numărul total de cereri către legiunea ucraineană din Polonia a crescut la 600. O surpriză secretă din partea Rusiei, dronele care pot purta adesea amenințări ascunse au devenit o prezență comună în spațiul aerian al Ucrainei. Într-un incident semnificativ din septembrie 2024, personalul militar ucrainean a interceptat și distrus o dronă rusă, iar epava a prezentat constatări tulburătoare. Forțele armate ucrainene au doborât o dronă rusească pe 25 septembrie și au descoperit curând, după ce trupele au găsit epava, că aceasta a fost echipată cu un terminal Starlink. Fotografiile dovedesc afirmația publicată online de canalul Polskonski GSS Telegram. Potrivit unui raport de la Newsweek, drona în cauză a fost identificată ca fiind un Shahed 136 proiectat de către Iran. Cu toate acestea, guvernul ucrainean a refuzat să abordeze rapoartele cu privire la drona rusească echipată cu Starlink. Dronele de luptă și recunoaștere conectate prin satelit au sisteme de comunicații mai rezistente, ceea ce le face mai periculoase pe câmpul de luptă. Acestea prezintă foarte multe avantaje, au o dinamică aparte, iar cei de la Defense Express au remarcat că modelul Shahed a fost probabil ales pentru a fi echipat cu Starlink pentru dimensiunile sale mari. Starlink este deținut și operat de către SpaceX al miliardarului american Elon Musk. Cu toate acestea, compania a declarat anterior că nu vinde niciun echipament Rusiei și nici nu este activ în interiorul granițelor rusești. Nu știu să-i credem, să nu-i credem, mai ales după ultimele escapade politice ale lui Elon Musk. Totuși putem să spunem că, din păcate, acest embargo asupra produselor, cum ar fi cele de înaltă tehnologie produse de către SpaceX al lui Elon Musk, vedem că trec pe sub nasul radarului, ceea ce nu este deloc bine. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.